zărește spre soare, nu oprește nimic. Crește într-un mic paradis și trăiește un vis cu un pur sânge amic. Lena poate chiar zbura atunci când se așează în șa. Lena râde și gonește, cu toți caii ea vorbește. Pentru ea totul e normal. Viața sa e frumoasă, bună, cu amici împreună. Totul este fenomenal. Ferma Lenei. Un sărut furat. Lena, ai atins obstacolul. Haide! Lena, Ce e? crengi joase. Hai repede, mai multă viteză nu strică. Am câștigat! Așadar, mai multă viteză nu strică, nu, Angelo? Nu e rău, dar să fii mai rapid de la obstacole. Și uite că vine și Hugo. Record doborât. Wow! Ne-am calificat în etapa cu teren accidentat. Nu eram siguri, dar acum știm ce putem și vom continua. E ultima etapă. Nu-ți face griji, vom câștiga cursa, am Și eu. încredere. Dar ar fi trebuit să vină și Anais să se antreneze. De data asta e o cursă pe teren accidentat, pe un traseu special. E foarte greu. E clar, dacă vrea să ajungă la nivelul nostru, trebuie să se antreneze. Pe cuvânt de maestru. Ultimul ajuns se ocupă de fân. Di! Hai, Mistral! Oh! Nana? Unde te-ai mai ascuns? Aici. Îți adopt eu șarpele. Tu? Nici vorbă! Dar ai pus afișe în toată școala. Animale caută familie de adopție. Eu ador șerpii, iar șerpii mă adoră. Nu se poate, pentru că... Nana a mâncat o pradă mare și trebuie lăsat să-și facă siesta. Revin-o peste 6 luni. Mă crezi ușor de dus de nas? Îmi vei da șarpele acum. Dacă nu, le spun Ea e albicioasa și nu-i plac amenințările. Nu are rost să vă antrenați. Anais nu se poate desprinde de animalele sale. Nu! Înapoi în țarc! Atenție! Anais, șarpele! Totul e bine, Lena? Ce e cu Lena? E prima oară când o văd așa. Îi e frică de șerpi. Ca și lui Mistral. Îmi pare rău, Lena. Nu e vina ta, dar aș prefera să nu mai văd șarpele ăsta pe aici. Și ce e cu Samantha? Păi, voia șarpele. Și nu i l-ai dat? Bineînțeles că nu. Păi, uitați-vă cum îl tratează pe Bonbon. Eu vreau să donez animalele, dar unor oameni care să le iubească. Da, dar între timp aici e haos. Bun, ce putem face pentru a te ajuta? Știu că ne-am propus să îngrijim animale la fermă, dar să nu le strângem pe toate din toată regiunea, da? Sunt doar animalele de la ferma Dacio. Am promis că avem grijă de ele după plecarea stăpânilor. Așa e. Dar nu știam că au și un șarpe îmblânzit. Anais are dreptate. Doar nu le putem lăsa să ajungă la abator. Bineînțeles, dar trebuie să găsim o soluție pentru ele. Trebuie să vii să te antrenezi cu noi. Trebuie să câștigăm cursa asta. Ne-am străduit să ne calificăm. Nu putem abandona totul acum. Da, știu, dar deja am pus afișe peste tot pentru a le găsi familii care să le adopte și anunțuri pe blog. Nu știu ce să mai fac. Gata?
Nu, a mai rămas unul. Hei, hei! Au! Uf, Juju! Vino încoace! Ai agățat un obstacol, Hugo. Râdeți cât vreți, dar am o super idee. Nu am putea combina cursa cu animalele lui Te-ai gândit Anais? să facem un stand în zona cursei? Nu-i rău, cursa va atrage mulți oameni. Am putea să le prezentăm animalele. Da, această cursă atrage în general oameni cărora le plac animalele. Vom boteza standul Arca lui Anais. Super idee! Mulțumesc! Așa ne putem descotorosi și de Juju. Hai, vino, Anais. Îi cunosc pe organizatori. Le vom cere aprobarea pentru Arca lui Anais. Dar nu-l dăm și pe Juju. Știi foarte bine că eu te tachinez pentru că te iubesc. Fii serios, sunt aiureli. Vezi, Hugo? Nu e grea stăpânirea mișcărilor. Trebuie să parcurgi traseul repede. Și fără să ieși de pe culoar. Știu, dar poate dacă te urci cu mine pe cal, mă ajut să înțeleg mai bine. Nu-ți pierde concentrarea, Hugo. După aceea revenim la galop, încet, încet. Oh, nu! Hai, Valea! Totul e bine, Lena? Da. Sunt aici. Oh, scuză-mă. Am visat oare? Cred că nu ar fi trebuit să ne oprim aici. Poate că... Zigoto? Ai văzut, prietene? Lena m-a sărutat. Ce e cu mine? Hugo va crede că sunt atrasă de el. Da, mi-e drag, dar mi-e drag și Angelo. Chiar foarte mult. Și nu pot să-i fac așa ceva lui Anais. Dacă va afla ce s-a întâmplat, nu mă va ierta niciodată. Da, haideți odată! Salut, Lena! Salut, Hugo, trebuie să vorbim. Hei, ghiciți ce? Organizatorii cursei acceptă să aranjăm standul Arca lui Anais. Li s-a părut o idee super, dar nici vorba să-l dăm pe Juju. Alo? Ce e cu surâsul ăsta aiurit? Nu arăți prea bine, Lena. N-ai dormit? Da, adică... Nu, mi-am făcut griji pentru cursă. Să nu te îngrijoreze cursa. Acum că Anais a rezolvat cu animalele, ne vom antrena toți patru și vom câștiga. Nana, unde te-ai mai ascuns? Cred că l-am văzut când încerca să-l mănânce pe Juju. Acum cred că își face siesta. Hugo, începem slalomul. Vezi? E important în traseul pe teren accidentat să nu schimbi ritmul. Ce e cu tine, băiete? Păi, trebuie să-ți mărturisesc ceva, dar promiți că nu te vei enerva? Hei, Hugo, știu ce se întâmplă. Nu vrei să participi la cursă pentru că tu crezi că nu ești suficient de bun, dar nu e așa. Trebuie doar să te antrenezi mai bine. Dar nu e vorba de asta. Eu... Hugo, așteaptă! Aici erai. Anais, m-am săturat de șarpele ăla. De câte ori să-ți spun să nu-l mai văd pe aici? Îmi pare rău, a ieșit din cușcă. Atunci stai cu ochii pe el, dacă nu va ajunge la Samantha. Știu că șarpele îți dă fiori, Lena, dar... Bun, uite despre ce e vorba. Nu știu cum să vă spun, dar... Mai târziu, trebuie să repetăm săriturile. Hai.
Bine, trebuie să vorbim. Da, voiam să le spun lui Angelo și Anais. Dar dacă vrei să le spui tu, nicio problemă. Oh? M-am gândit, Hugo. Ce a fost între noi a fost... șarpele era... Adică mi-era frică. Mi-ești drag, dar... Știu. Dar ca amic. Și nu vreau să stric asta. Nu vreau să risc să-i pierd pe Angelo și pe Anais. Înțeleg. E chiar nostim, pentru că și eu mă gândeam la asta. Îmi pare rău. Știu că ești dezamăgit. Dar ai dreptate. Nu ar fi fost corect față de Angelo și Anais. Nu mai vorbim despre asta. Va fi secretul nostru, bine? Putem să știm ce puneți la cale? Păi e adevărat, m-am gândit să renunț la cursă. Am vorbit și am ajuns la o concluzie. Eu mă pregătesc pentru probe și, în schimb, Lena se va ocupa în locul meu de strânsul fânului timp de o lună. E bine așa, Lena? Exact. Acum să ne antrenăm. Lena, sigur nu e și altceva? Nu, iartă-mă pentru reacția mea de adineauri. Haide! Hai! Haide! E mai bine, dar nu destul de bine. Asta pentru că lui Anais îi lipsește antrenamentul. Dar nu-ți face griji, te ajut eu. Haideți! De la capăt! Ia te uită și-a revenit. Ești sigură că vom câștiga cursa? Stai liniștită. Am un plan care ne va asigura victoria. Bun venit la marea cursă pe teren accidentat, ultima din campionat pe aceste superbe dealuri. Toate echipele trebuie să se pregătească pentru prima probă, stăpânirea mișcărilor. Repede, repede! Nu mai visa la Hugo. E prea târziu. Poftim? Dar ce vrei să spui cu asta? Întreabă pe prietena ta. Gata, totul e pregătit pentru arca lui Anais. Bine, te las să te ocupi de șerpii tăi. Mulțumesc. Știi dacă Hugo e interesat de vreo fată? La echipa Mistral, proba de stăpânire a mișcărilor. Îmi pare rău, e rândul meu. Vrem ca în această probă fiecare participant să înceapă în galop lent, apoi din ce în ce mai rapid, fără să iasă de pe culoar. Haide, Mistral, e rândul nostru. Vom începe cursa. Un mesaj de la Samantha? Dar ce e asta? Oh, nu! Lena din echipa Mistral, ultimul apel. E bestial planul tău. De unde ai poza asta? A fost ușor. M-am dus la fermă să văd șarpele lui Anais. Nu se poate, pentru că Nana a mâncat-o. Dar Aiurita nu a vrut să mi-l dea. Atunci m-am întors să-l iau singură. Sărăcuța fată se temea de un șarpe inofensiv. Totul e bine, Lena? Și i-am surprins. Lena și Hugo sărutându-se. O astfel de poză trebuie văzută de toți. Mă uimești? Cu asta echipa Mistral va fi dezbinată. Început greu pentru echipa Mistral. Și acum etapa a doua. Anais, așteaptă, lasă-mă să-ți explic. Las-o pe alta, am încercat să vorbesc cu ei, dar s-au bosunflat. Pentru cea de-a doua probă, cursa de orientare și de constanță, fiecare echipă trebuie să ajungă aici, la punctul final. Un arbitru va fi prezent la jumătatea traseului. Aveți 5 minute pentru a copia harta.
Oh, ascultați, degeaba vă supărați. Da, l-am sărutat pe Hugo, dar în niște condiții neobișnuite. Gata, scutește-ne de detalii. Sunteți un cuplu, nu te mai justifica. Dar nu trebuia să ne duceți de nas. Nu ne pasă de poveștile voastre de dragoste. Gata cu spiritul de echipă. Victoria e a noastră. Dar ce e asta? Nu vedem nimic pe schița ta. Trebuia să o desenezi singur dacă nu ești mulțumit. Bine, la cine e busola? Hugo trebuia să o ia. Ce? Nu, tu trebuia să o iei. Nu avem o busolă? E... Stați, cunosc locul. Râul e la sud. Trebuie să o luăm spre nord pentru a ajunge la punctul de sosire. Și eu cunosc locul, iar nordul e încolo. Putem să ne hotărâm, pentru că nu am început prea bine și... Oh, ne-am rătăcit. Nici vorbă. Știu foarte bine încotro mergem. Lena are dreptate, ia aiurea. Aiurea? Îți spun eu ce e aiurea, prietene. Teatrul jucat de tine și de Lena. Da, nu v-a păsat deloc de noi. Lena, cea mai bună prietenă a mea, aveam încredere în tine. Dar nu vom distruge prietenia noastră pentru asta. Hugo m-a salvat de șarpele tău, Anais. Și l-am sărutat. Dar nu suntem un cuplu. A fost un sărut și atâta tot. Acum spui că v-ați sărutat din greșeală. Continuă să-ți bați joc de noi. Eu renunț. Bravo, ați câștigat. Anais, așteaptă! Haide! Anais! Venim! Anais, cum te simți? Sunt bine. Eu propun să ne rezolvăm problemele după cursă. Ne-am antrenat din greu. Nu vom renunța acum. Hugo are dreptate. Mai ales că l-am zărit și pe arbitru, acolo jos. Deci nu ne-am rătăcit? Ha, firește că nu. Și iată prima echipă care va termina traseul de orientare. Am spune că e echipa Cavaletti, care și-a adjudecat deja prima probă. Haide! Ba nu, revenire uimitoare a echipei Mistral, care câștigă a doua probă. Ei, ia spune, Kevin, merge? Nu merge, galopează. S-a golit standul, doar că nimeni nu vrea șarpele. E normal. Iar În visele tale. Oricum, ideea cu arca lui Anais e super! Mersi, Hugo. Datorită ideii tale, toate animalele își vor găsi o familie. Chiar și Juju? Să știi că nu-i nostim. Cred că ești geloasă din cauza sărutului dintre mine și Lena. Nu, nici vorbă. Nu sunt deloc geloasă. Oh! Știi, i-am cerut lui Hugo să nu mai spună nimic despre sărutul nostru, pentru că mi-era teamă. Teamă de ce? De posibilitatea de a te pierde. Asta ar fi fost mai rău ca orice. Nu-mi vine să cred. Este egalitate și sunt pe cale să se împace. Ultima probă va fi grea. Nu trebuie să te îngrijorezi. Mai am un as în mânecă. Și iată că începe ultima noastră probă. Traseul pe teren accidentat, nimic amenajat. Toate echipele sunt pregătite? Atenție! Plecați! Sunt maestru! Am reușit! Bravo, Mistral! Rămânem în urmă. Ce așteptăm? Aici nu mai vede arbitrul. Acum! Di! Cadou de nuntă! Ține! Anais, ia șarpele de aici! Wow! Asta da sălbăticie!
Liniștește-te, Mistral. Totul va fi bine. Șarpele a plecat. Angelo ne-a salvat. Lena, totul e bine? Da, acum da. Să știi că... Uite, ăsta a fost sărutul lui Hugo. Un sărut furat. Da. Nu e o declarație de dragoste. Suntem amici, nu? Amici, bineînțeles. Alo! Nu știu ce faceți, dar suntem într-o cursă. Și dacă îi arătăm ce putem acelei vipere de Samantha, Da! Te trezești și tu, Angelo? Da. Știi ce, Mistral? Preferatul meu ești tu. Ultima linie dreaptă a ultimei probe. Atenție la punctul de sosire. Echipa Cavalet este în frunte, urmată îndeaproape de echipa Mistral. Cine câștigă? Totul e posibil. Crește suspansul. Câștigătorul! Cine va câștiga cursa? Și echipa Mistral câștigă proba și campionatul. Da! ia spune, cine a pierdut până la urmă? Așteaptă să trimit poza tuturor colegilor și... Ne-am săturat de intrigile tale. Ne lași odată în pace. Nu trebuie să vă enervați. Glumeam și eu. Acum pot să-mi recuperez telefonul? Telefonul meu. Așteaptă 6 luni să-și facă digestia. Au dublat în limba română Anca Sigmireani, Ioana Dagău, Sorin Ionescu, Alina Leonte, Răzvan Vicoveanu, Richard Balind, Carina Chereji, Florian Silaghi, Alexandru Rusu. Traducerea și adaptarea Bogdan Piticariu. Regia Ion Ruscuț. Dublajul a fost realizat de studiourile BTI. Atunci când se așează în șa. Lena râde și gonește, cu toți caii ea vorbește. Pentru ea totul e normal. Viața sa e frumoasă, bună, cu amici împreună. Totul este fenomenal.